Bine v-am găsit, dragi prieteni! Astăzi vă propun o prăjitură foarte rapidă și foarte economică. Prăjitură triunghi tăvălit. Are numai ingrediente obișnuite și oricine o poate face foarte repede. Să vedem ce ne trebuie. Ingrediente: 4 ouă, 200 de grame de zahăr, 2 pliculețe de zahăr vanilat, 2 plicuri de zahăr cu aromă de rom, 60 de grame de fulgi de cocos, 100 de ml de lapte gras, 100 de ml de ulei, 280 de grame de făină, 7-8 grame de praf de copt, sare și unt pentru uns tava. Pentru sosul de ciocolată, 250 de ml de lapte gras, 20 de grame de cacao, 75 de grame de zahăr, 100 de grame de ciocolată cu 45% cacao și aproximativ 200 de grame de fulgi de cocos. Aceștia sunt pentru tăvălit. Preîncălzim cuptorul la 190 de grade Celsius. Începem prin a sparge cele 4 ouă într-un castron încăpător. Ouăle pot fi luate direct din frigider sau pot fi la temperatura camerei, nu are nicio importanță. Peste ele adăugăm zahărul vanilat și zahărul cu aromă de rom. Dacă preferați esențe în detrimentul pliculețelor, atunci le înlocuiți cu zahăr normal. Punem și un praf de sare și mixăm. După vreo 2-3 minute, compoziția se va albi și va deveni foarte spumoasă. Acum este momentul să adăugăm uleiul și laptele. Mai mixăm puțin. Apoi, punem toată făina odată, praful de copt și fulgii de cocos. Amestecăm totul cu mixerul. Ungem o tavă de 20 pe 30 de centimetri cu unt. În ea turnăm compoziția, care va arăta cum vedeți aici, cu buburuze. Nu vă faceți griji, sunt doar fulgi de cocos. Nivelăm și dăm la cuptor. Se coace la 190 de grade Celsius timp de aproximativ 30 de minute sau până ce devine rumenă și scobitoarea introdusă în centru iese curată. Între timp facem sosul de ciocolată. Într-o crăticioară amestecăm zahărul și cacaoa. Adăugăm câte puțin lapte până obținem o cremă omogenă. Apoi îl turnăm pe tot. Punem pe foc. Când dă în fiert, punem ciocolata și mai fierbem 2 minute, amestecând continuu. Îl dăm deoparte să se răcească. Prăjitura s-a copt. Așa arată. Lăsăm să se răcească 20 de minute.
Apoi eu procedez așa. Îi îndepărtez marginile, care sunt puțin mai tari. Și tai prăjitura în pătrate. Fiecare pătrat îl tai în două pe diagonală și obțin un triunghi. Părțile tăiate ale triunghiului le înmoi în sos de ciocolată. Puteți să băgați și cu totul în sos dacă vă e mai ușor, dar părțile tăiate absorb mai bine. Următorul pas este să tăvălim prin fulgi de nucă de cocos. Ca să arate mai bine la servit, tăiați triunghiurile în două pe grosime. Desigur, aceasta este strict opțional. Dacă nu le serviți imediat, țineți triunghiurile într-o cutie etanșă. Să aveți poftă, dragii mei!